Mergem și la zburători. Aici este marca. După cum vedeți. Aici găinile, rațele. Vară și cloștile după o cloșcă. Atâta. Mergem la zburători aici. Pot. Ai uitat zburătorii. Două aici văd că așa mai strâns paie. Trebuie să scoate peste câteva zile. 6-7 zile mai e. Vreo 6 zile așa până scoate. Ne doi se pregătesc de ova și ei. Masculul la roșu cu asta la fel. Din păcate Cucu și cu femeia lui n-a avut-o, l-au spart. Asta vă arăt și eu. Ăsta aici la fel, l-au spart. Da, aici are puiul în el. Așa, uitați-o, cojile de ouă. Mai degrabă. Uitați-o și pe ăsta. Așa. Aici porumbei de zbor. Așa. Am aici o pereche de ouă. De la această femelă. De la acel mascul. Și mai am aici o pereche de ouă. O ușoară la această femelă. Cu albul ăsta. Cu aia care au spatul. Nu am ce zice. Deci, cam atât cu acest videoclip. Uitați aici, apasă, aici apa, nu știu, se vede la lumina albastră. Și aici mâncare. Cam atât cu acest videoclip, eu am fost Ionuț. Și pa, pa, ne revedem altă dată.